sunt Alexandra, sunt mamă adoptatoare, am o fetiță de 6 anișori și un băiețel de 4 anișori. Avem și copii biologici, adică am reușit și pe cale naturală și avem 2 copii biologici mai mari. Și evident că întrebarea a trebuit mai întâi să fie pusă și celor 2 mai mari. Mai vreți frățiori? Mai vreți o surioară? Și ei au spus da, vrem. Eu vreau frățiori, eu vreau surioară, fiecare să aibă perechea lui și atunci am spus ok, să fie frățiori și surioară. Și ne-am rugat, Doamne ajută-ne să avem, adică să fie frățiori și ei, pentru a ne fi mai ușor, să fie acomodarea mai ușoară. În 3 luni s-au finalizat, cam 3 luni, toate procedurile, am primit atestatul de părinți adoptatori și până într-un an, adică la un an diferență, noi deja îi aveam pe Ana și pe Gabriel, cu mențiunea că ne-am și mutat dintr-un județ în altul și s-a întrerupt puțin procesul până am făcut noi toate demersurile în județul unde ne-am mutat, iar după ce ne-am mutat, imediat am fost sunați că s-au găsit 2 copilași pentru noi și a fost așa, wow, atât de repede și nu ne venea să credem că am zis, cred că mutarea noastră a fost special să-i găsim pe ei, pentru că dacă nu ne-am fi mutat, nu i-am fi găsit pe Ana și pe Gabriel.